De-a lungul veacurilor, diversi prezicători și mediumuri au încercat să prezică viitorul. Dar timpul s-a scurs. Ei au dispărut și nimeni nu este capabil să ne spună ce va fi mâine, în afară de profețiile ascunse în Biblie. Ce ne spune Biblia despre lumea contemporană? Cum să înțelegem profețiile dificile? Proiectul Apocalipsa Speranței este ceea ce îți va da pace și încredere în viitor. Fii parte din acest proiect accesând linkul din descrierea spotului video. Bună seara și bine ați venit, stimați prieteni! Suntem în emisie directă și ne bucurăm că sunteți cu noi. Am vrea să știm cine este cu noi și cine ne aude. Sper că mă auziți bine. Vă salut de aici din studioul nostru din Florești și suntem foarte bucuroși că putem fi prin intermediul acesta al internetului să fim împreună. Așa că vă zicem bine ați venit, ne bucurăm că sunteți cu noi, rămâneți cu noi până la sfârșit. Vă rugăm să ne ajutați să testăm cât de bine funcționează emisia directă. Vă rugăm să puneți în comentarii de la 1 până la 10 cât de bine mă auziți și noi vom citi și vom vedea comentariile dumneavoastră. Vă rugăm să comentați cu toții. Așadar, până când o să aranjăm toată sistema ca să funcționeze, vă zicem încă o dată, bine ați venit! Așteptăm comentariile dumneavoastră, scriți mai jos sub video, puneți clas, puneți like, ca noi să înțelegem că sunteți cu noi. Da, eu o să verific concomitent pe cei care scriu comentarii. Așadar, avem deja câteva comentarii, avem câteva înregistrări. Дякуємо, що смотрите. Suntem priviți din Ucraina. Ne bucurăm că sunteți cu noi. Așa. Între timp o să ascultăm o cântare. Vă rugăm să rămâneți cu noi. Te asculte Domnul în ziua de necaz,
când îți curgă mare lacrimi pe al tău obraz, să te sprijinească din Sionul sfânt, să-ți trimite ajutor din locașul lui cel sfânt, să te sprijinească din Sionul sfânt, să-ți trimite ajutor din locașul lui cel sfânt. Pe numele lui ne bizuim și în numele lui noi biruim. Și chiar dacă alții se vor lepăda, în căile Domnului pe veci vom rămânea. Și chiar dacă alții se vor lepăda, în căile Domnului pe veci vom rămânea. Să te asculte Domnul în ziua de necaz, când îți curgă mare lacrimi pe al tău obraz, să te sprijinească din Sionul sfânt, să-ți trimite ajutor din locașul lui cel sfânt, să te sprijinească din Sionul sfânt, să-ți trimite ajutor din locașul lui cel sfânt. Pe numele lui ne bizuim și în numele lui noi biruim. Și chiar dacă alții se vor lepăda, în căile Domnului pe veci vom rămânea. Și chiar dacă alții se vor lepăda, în căile Domnului pe veci vom rămânea. Atunci bucuria și biruința ta fluturava veșnic steagul fericirii în ea. Știm de acum că Domnul scapă unsul său și de-a pururi spune: ești copilul meu. Știm de acum că Domnul scapă unsul său și de-a pururi spune: ești copilul meu. Pe numele lui ne bizuim și în numele lui noi biruim. Și chiar dacă alții se vor lepăda, în căile Domnului pe veci vom rămânea. Și chiar dacă alții se vor lepăda, în căile Domnului pe veci vom rămânea. Așadar, stimați prieteni, încă o dată vă salut la programul Apocalipsa Speranței. Vă rugăm, dacă ne urmăriți, să lăsați un comentariu. Am vrea ca să vedem comentariile dumneavoastră. Dacă ne auziți bine, vă rugăm să scriți
să dați un bal mai înalt până la 10. Dacă aveți probabil că niște cerințe de rugăciune, la fel vă invităm ca să fiți activi. Neapărat o să ne rugăm pentru dumneavoastră. Vă rugăm ca să comentați, să scrieți în direct, ca să înțelegem că suntem cu toții împreună, suntem online. Așadar, cum am zis, suntem la o programă în premieră, o programă care se intitulează Apocalipsa Speranței și noi cu dumneavoastră vom studia în aceste zile niște teme foarte actuale și foarte importante pentru noi. Așa că haideți să continuăm. Avem ocazia ca să călătorim și vom călători pe tărâmul sfânt al Bibliei și prima noastră destinație este marea surpriză a Apocalipsei. Haideți să vorbim despre această surpriză. Care părinte nu a privit în ochii copilului său de curând născut în timp ce se întreba: ce rezervă viitorul pentru copilașul meu? Va fi lumea un loc sigur în care să crească copiii și nepoții mei? Există cineva care ține sub control lumea aceasta? Ne-am întrebat, nu-i așa? Pentru că ne doare, ne gândim la copiii noștri. Avem grijă referitor la viitorul lor. În seara aceasta vom face o călătorie prin istorie și vom descoperi care sunt planurile lui Dumnezeu pentru această lume. Observați ce spune Biblia. Deuteronom, capitolul 29, cu versetul 29. Lucrurile ascunse sunt ale lui Dumnezeu, Dumnezeului nostru, iar lucrurile descoperite sunt ale noastre și ale copiilor noștri pe veci. Cu aproximativ peste 2500 de ani în urmă, Dumnezeu a descoperit secretele sale unui rege păgân. Iar mesajul pe care i l-a dat ne privește pe noi și pe copiii noștri. Acest mesaj ne aduce speranța și încrederea că destinul acestei lumi este în mâinile lui Dumnezeu. Și foarte curând, într-o zi, Iisus va pune capăt bolii, suferinței, războiului, sărăciei și morții. În seara aceasta vom face împreună o călătorie prin istorie și vom descoperi planurile lui Dumnezeu pentru această lume. O să ne folosim de următorul principiu. Cred tot ce găsesc în Biblie, ce contrazice Biblia, nu-mi trebuie. Studiul nostru din această seară va demonstra acest adevăr. Trebuie să ne încredem în Cuvântul lui Dumnezeu. Cuvântul lui Dumnezeu este demn de încrezut. Să mergem înapoi cu 600 de ani înainte de Hristos, în dormitorul unui rege antic. Într-o noapte, regele Nebucadnețar, împăratul vechiului imperiu babilonian, a avut un vis. Când s-a trezit, nu și-a putut aminti visul pentru că Dumnezeu a prevăzut lucrul acesta. Era un vis dat de Dumnezeu, un vis pe care Dumnezeu i l-a arătat acestui împărat. Biblia vorbește: în al doilea an al domniei lui, Nebucadnețar a avut niște vise. Duhul îi era tulburat și și-a pierdut somnul. Împăratul a fost extrem de tulburat. El și-a chemat la palatul său regal înțelepții, pe magiciani, pe astrologi, vrăjitori și haldei. S-a adresat la ei și le-a spus: spuneți-mi ce am visat azi noapte și care este înțelesul visului meu. Înțelepții au răspuns: veșnic să trăiești, împărate, spune robilor tăi visul și îți vom arăta tălcuirea. Împăratul nedumerit a spus: nu știu ce am visat. Într-un mod misterios, Dumnezeu a șters visul din mintea lui. Iar împăratul a continuat:
De aceea, spuneți-mi visul, ca să știu dacă sunteți în stare să mi-l tălcuiți. Nu este nimeni pe pământ care să poată spune ce cere împăratul. Și lucrul acesta era adevărat. Nu era nimeni pe tot pământul care să poată să facă ce ceruse împăratul. Numai Dumnezeul cerurilor putea să dezvăluie cu precizie ce visase un împărat în dormitorul său. Împăratul s-a mâniat foc și a poruncit ca toți înțelepții să fie omorâți. Veștile despre porunca împăratului au ajuns la Daniel, care era unul dintre înțelepții împăratului. Când Daniel a întrebat ce s-a întâmplat, de ce împăratul a dat așa ordin, iar Arioc, însărcinat cu execuția, i-a răspuns. După aceea, Daniel s-a dus înaintea împăratului și i-a zis: Împărate, dă-mi puțin timp. Voi merge să mă rog și îl voi întreba pe Dumnezeul cerurilor. Și Dumnezeul cerurilor va face cunoscut visul pe care l-ai avut în camera de culcare. După care voi veni înapoi la tine și îți voi dezvălui ce anume ai visat. Într-o viziune de noapte, ca răspuns la rugăciune, Dumnezeu i-a descoperit slujitorului său Daniel visul și interpretarea lui. Cât de mult, stimați prieteni, cât de mult contează ca să ne rugăm lui Dumnezeu. Când credincioșii se roagă, Dumnezeu răspunde. Și Daniel s-a rugat: Pe tine, Dumnezeul părinților mei, te slăvesc și te laud că mi-ai dat înțelepciune și putere. Și apoi Daniel a mers să-l vadă pe împărat și i-a zis: Este în ceruri un Dumnezeu care descoperă tainele și care face cunoscut împăratului Nebucadnețar ce se va întâmpla la vremurile de pe urmă. Tu, împărate, te uitai și iată că ai văzut un chip mare. Chipul acesta era foarte mare și de o strălucire nemaipomenită. Stătea în picioare înaintea ta și înfățișarea lui era înfricoșătoare. Capul chipului acestuia era de aur, curat, iar pieptul și brațele lui erau de argint, pântecele și coapsele îi erau de aramă, fluierile picioarelor de fier, picioarele parte de fier și parte de lut. Te uitai la el și s-a dezlipit o piatră fără ajutorul vreunei mâini. A izbit picioarele de fier și de lut ale chipului și le-a făcut bucăți. Atunci fierul, lutul, arama, argintul și aurul s-a sfărâmat împreună și s-au făcut ca pleava din arie vara. Le-a luat vântul și nici urmă nu s-a mai găsit din ele. Dar piatra care sfărâmase chipul s-a făcut un munte mare și a umplut tot pământul. Iată visul, a spus Daniel, acum îi voi spune și tâlcuirea înaintea împăratului. Tu, împărate, ești un împărat al împăraților. Tu ești capul de aur. Și, într-adevăr, capul de aur reprezenta Babilonul, împărăția lui Nebucadnețar. Împărăția lui Nebucadnețar a condus lumea între anii 605 înainte de Hristos și 539. Nebucadnețar a întemeiat unul dintre cele mai puternice imperii din istoria întregii lumi. Împărăția lui s-a remarcat printr-o mare abundență de aur. Babilonul a fost cel mai bogat imperiu al lumii din timpul acela. Doar în templul lui Marduk, care era zeul principal în Babilon, au fost cheltuite, investite, folosite 16.000 de kilograme de aur. Nu este de mirare de ce Dumnezeu i-a spus lui Nebucadnețar: tu ești capul de aur. Dar profeția lui Daniel merge mai departe. Daniel 2:32 zice: pieptul și brațele îi erau de argint. După Babilon avea să se ridice o altă împărăție. Mezii și perșii i-au răsturnat pe babilonieni.
Nu avem nevoie să ghicim care este înțelesul acestei profeții. Este suficient să privim în Daniel 2:39. Ce reprezintă pieptul și brațele de aur? După tine se va ridica o altă împărăție. Profeția biblică a prevăzut că națiunea babiloniană nu avea să dăinuiască pentru totdeauna. O altă împărăție avea să se ridice. Istoria descoperă exact cum s-a petrecut acest lucru. În capitolul 5 din cartea lui Daniel se povestește cum împăratul Belșațar, fiul sau nepotul lui Nebucadnețar, a organizat o petrecere pentru 1000 de demnitari ai săi. Vinul curgea, muzica îi distra pe oaspeți, imoralitatea nu cunoștea hotare. Însă, într-un moment dat, ospățul lui Belșațar, cu tot desfrâul și beția, au fost întrerupte de Dumnezeu. O mână a apăruse undeva care a scris pe zid un mesaj pentru Belșațar. Iată care a fost mesajul. Primul cuvânt a fost mene, care înseamnă numărat. Numărat înseamnă că Dumnezeu ți-a numărat zilele domniei și i-a pus capăt. Un alt cuvânt, techel, care înseamnă cântărit. Cântărit adică ai fost cântărit în cumpănă și ai fost găsit ușor. Și ultimul cuvânt, peres, împărțit. Înseamnă că împărăția ta va fi împărțită și dată mezilor și perșilor. Interpretarea dată de Daniel poate fi verificată cu orice carte bună despre istoria Babilonului. Cirus, comandantul armatelor reunite ale Mediei și Persiei, a cucerit mândra împărăție babiloniană. Totuși, Daniel nu a fost singurul care a profetizat acest lucru. De fapt, Dumnezeu i-a dat numele lui Cir cu aproximativ 150 de ani înainte ca acesta să se fi născut. Priviți această uimitoare profeție scrisă de profetul Isaia în jurul anului 680 înainte de Hristos. Așa vorbește Domnul către unsul său, către Cir, pe care îl ține de mână ca să doboare neamurile înaintea lui. Și să dezlege brâul împăraților, să-i deschidă porțile ca să nu se mai închidă. Iată exact ceea ce s-a întâmplat în istorie. Soldații lui Cir au săpat canale care au schimbat cursul râului Eufrat și ei au pătruns pe această albie uscată, pătrunzând în interiorul cetății, și Biblia ne spune că acest imperiu mondial s-a sfârșit. Biblia nu este o carte de rând. Când deschidem Biblia, deschidem cuvântul lui Dumnezeu. Profețiile sunt o realitate. A urmat un al treilea imperiu, descris prin coapsele de aramă. Și Daniel, capitolul 2, cu versetul 39, zice: apoi o a treia împărăție care va fi de aramă și care va stăpâni peste tot pământul. Alexandrul cel Mare și-a condus armatele echipate cu arme de aramă și de bronz. Echipați în coifuri de bronz, cu platoșe de bronz, scuturi de bronz și săbii cu mânieri de bronz, armatele grecești au dominat lumea. Observați cum s-au schimbat marele imperii mondiale. Babilonul, Medo-Persia, Grecia. Dar avea oare Grecia să conducă lumea pentru totdeauna? Daniel continuă: va fi o a patra împărăție, tare ca ferul. Marele istoric englez Edward Gibbon, un sceptic care de fapt nu credea în Dumnezeu, a scris În declinul și căderea Imperiului Roman. El spunea, citez: imaginele de aur, argint și aramă, care pot servi să reprezinte națiuni și pe împărații lor, au fost în cele din urmă zdrobite de monarhia de fier a Romei. Așa s-a întâmplat într-adevăr, Roma a dominat lumea. De la anul 168 înainte de Hristos până în anul
476 după Hristos. Chiar în perioada Romei s-a născut Iisus Hristos. La fel, Iosif și Maria au fugit de oprimarea Imperiului Roman și au călătorit în Egipt. Iisus a fost judecat în acea perioadă de guvernatorul roman și a fost și crucificat de soldații romani. Timp de peste 500 de ani, Roma a părut de neînvins. Steagul ei flutura din insulele britanice până în Golful Persic, de la Marea Nordului la deșertul Sahara, de la Atlantic la Eufrat și chiar mai departe. Unul dintre cele mai mari imperii ale lumii. Dar să vedem ce a mai profetizat Biblia. Iar picioarele pe care le-ai văzut și degetele, unele de lut, de olar și altele de fier, înseamnă că va fi un regat împărțit. Biblia, stimați prieteni, nu a prevăzut un al cincilea imperiu universal care să se ridice după Roma. Biblia a vorbit despre un imperiu împărțit. Observați, picioarele de fier și de lut. Ele reprezintă împărățiile Imperiului Roman. Și acest lucru s-a întâmplat într-adevăr, exact după cum a fost profetizat. Europa s-a împărțit după cum spusese Dumnezeu prin Daniel. Triburile barbare au atacat vestul Europei la mijlocul secolului al IV-lea. În timpul atacurilor lor nimicitoare, Imperiul Roman s-a împărțit exact așa cum prevăzuse Biblia. Și Biblia spune: se vor amesteca prin legături omenești de căsătorie, dar nu vor fi lipiți unul de altul, după cum fierul nu se poate uni cu lutul. De-a lungul istoriei, împărații Europei au încercat să unească imperiul prin relații de căsătorie, dar au eșuat. Mulți împărați și conducători au încercat să unească Europa. Carol al V-lea a dorit să unească Europa, dar a eșuat. Carol cel Mare, dar iarăși a eșuat. Napoleon a încercat să unească toată Europa și la fel a eșuat și el. Napoleon a spus în jurnalul său o descriere a planurilor sale ambițioase. El spunea: va fi o singură Europa, va fi o singură monedă, va fi o singură limbă, va fi o singură guvernare peste toată Europa. Dar după ce a suferit înfrângerea de la Waterloo, a spus așa cuvinte: nu pot să mă pun cu Dumnezeul Atotputernic. Ecourile unei vechi profeții, scrise cu mii de ani în urmă, se răsună până în zilele noastre. Biblia este adevărată și toate încercările de a uni Europa pentru oricât de puțin timp vor avea de a face cu aceste câteva cuvinte dintr-o veche profeție biblică. Se vor amesteca prin legături omenești de căsătorie, dar nu vor fi lipiți unul de altul. În adevăr, această profeție s-a dovedit temeinică. Europa a fost împărțită. Ea a rămas împărțită de secole întregi. Carol al V-lea, Carol cel Mare, Napoleon, Hitler, Stalin, toți au dorit să fie conducătorii lumii și toți au dat greș. Gândiți-vă la Hitler. Cuvântările lui impunătoare au înflăcărat masele. Sloganul lui care spunea: un popor, un imperiu, un conducător. Se pare că el avea să reușească să-și îndeplinească ambițiile și să unească toată Europa. Însă, într-o bună zi, forțele aliate erau prinse la mijloc. Înfrângerea părea sigură, dar uimitor, Hitler a ordonat ca tancurile să se oprească. De ce s-au oprit tancurile? O străveche profeție din Daniel, capitolul 2, declară că din vremea Imperiului Roman, Europa nu va mai fi unită niciodată.
Biblia a prevăzut în Cartea Apocalipsei o ultimă încercare de a uni Europa. De data aceasta, sub o unire politico-religioasă. Apocalipsa zice: cele 10 coarne pe care le-ai văzut sunt 10 împărați, care n-au primit încă împărăția, ci vor primi putere să împărățească timp de un ceas împreună cu fiara. Iată semnificația acestei profeții. Fiți atenți. Pentru o scurtă perioadă, națiunile Europei și restul lumii vor intra într-o confederație politico-religioasă, chiar înaintea revenirii lui Isus. Observați cum descrie Cartea Apocalipsei această unire temporară. Toți au același gând și dau fiarei puterea și stăpânirea lor. Așadar, aici este prevăzut că pentru un ceas, adică o perioadă scurtă de timp, Națiunile Unite sau națiunile europene vor fi din nou împreună. Să ne gândim, există oare astăzi mișcări sau tendințe pentru ca Europa să fie unită? Steagul care este simbolul Europei Unite sună sloganul: multe glasuri, un singur popor. Despre ce vorbește aceasta? Despre dorința de a fi uniți. Sau valuta europeană, care este de fapt rezultatul unui efort care caută să stabilească o monedă comună pentru Europa. Așadar, Cartea Apocalipsei ne spune că va fi o încercare de a uni popoarele din punct de vedere politico-religios sau de a le uni sub un singur mare sistem. Un conflict global sau o criză economică care, după cum spun mulți specialiști, stă să înceapă, ar fi un bun pământ pentru ideea de a dezvolta unirea. O lume unită, o societate unită. Toți devenim una. Dar Biblia spune: toți au același gând și dau fiarei puterea și stăpânirii lor. Ei se vor război cu mielul, dar mielul îi va birui. Motivul pentru care noi nu urmărim o împărăție pământească este, de fapt, faptul că Isus ne-a promis o împărăție cerească. Această profeție din Apocalipsa 17 spune: pentru că El este Domnul domnilor și Împăratul împăraților. Și cei chemați aleși și credincioși, care sunt cu El de asemenea, îi vor birui. Istoria a confirmat, dragii mei, profeția din Daniel, capitolul 2, s-a împlinit cu exactitate. Și această profeție va continua să se mai îndeplinească. Acțiunile politice ale acestei planete nu sunt întâmplătoare. Evenimentele care se petrec exact acum în această lume sunt un semn că Iisus Hristos, Împăratul împăraților, va reveni în curând. Și acum toată lumea vorbește și discută în jurul acestei probleme, în jurul acestei pandemii ca coronavirus COVID-19. Ceva se întâmplă și acest lucru ne vorbește despre faptul că Hristos foarte în curând se va întoarce. Revenirea Domnului Iisus Hristos este singura speranță pentru o lume care stă pe picioare de fier și de lut, gata să se sfărâme. Chipul profetic din Daniel și profețiile din Apocalipsa ne conduc înainte, spre o nouă eră. Textul din capitolul 2 cu versetul 34 zice: te uitai la el și s-a dezlipit o piatră fără ajutorul vreunei mâini. A izbit picioarele de fier și de lut ale chipului și le-a făcut bucăți. Dumnezeul cerurilor va ridica o împărăție care nu va fi nimicită niciodată. Cât de frumos! Ce este piatra care sfărâmă chipul? Chipul care era sau reprezenta toate aceste imperii pe care le-am enumerat mai sus.
Această piatră este Iisus Hristos, stânca veacurilor. Nu putem să ne punem încrederea în împărățiile pământești, care se ridică și cad. Toate sunt trecătoare. Toate sunt înșelătoare. Dar putem să ne punem încrederea în împărăția lui Dumnezeu, care nu va cădea niciodată. Ea va sfărâma și va nimici toate acele împărății și ea însăși va dăinui veșnic. Împărăția supranaturală a lui Hristos va veni și va zdrobi împărățiile acestei lumi. Și Biblia continuă. Și în cer s-au auzit glasuri puternice care ziceau: împărăția lumii a trecut în mâinile Domnului nostru și ale Hristosului său. El va împărăți în vecii vecilor. Babilonul se ridică și se prăbușește, dar el va domni veșnic. Medo-Persia se ridică și se prăbușește, dar el va domni veșnic. Grecia se ridică și se prăbușește, dar el va domni veșnic. Roma se ridică și se prăbușește. Imperiul Roman este împărțit. Uniunea Europeană se ridică și se prăbușește. O guvernare mondială încearcă să se ridice, dar se prăbușește. Pentru că, dincolo de toate, este Dumnezeu și El va domni în veci de veci. El va domni. Împărăția acestei lumi se va nărui, dar împărăția lui Dumnezeu va domina veșnic. Cea mai vie năzuință a inimii omenești este după pace și siguranță. Tânjim după o societate stabilă, în care să ne putem crește copiii fără teamă de război, de sărăcie sau alte boli, de coronavirus. Dorim un viitor plin de speranță, nu de frică. Și Dumnezeu ne spune prin cuvântul Său: căci însuși Domnul, cu un strigăt, cu glasul unui arhanghel și cu trâmbița lui Dumnezeu, se va coborî din cer. Și întâi vor învia cei morți în Hristos, apoi noi cei vii care vom fi rămas, vom fi răpiți toți împreună cu ei în nori, ca să întâmpinăm pe Domnul în văzduh. Și astfel vom fi totdeauna cu Domnul. Ce va spune atunci când va striga? Care va fi strigătul lui Dumnezeu? El va zice: destul. Destulă suferință, destulă foamete, teroare, moarte, rușine, destule vieți prinse în disperare, destulă boală. El va zice: destul. Stimați prieteni, într-o zi Iisus va veni. Într-o zi El va apărea pe coridorul cerurilor. Într-o zi El își va croi drum printre toate planetele. Într-o zi pământul se va zgudui și într-o zi vom privi în sus. Îl vom vedea pe El. Îl vom vedea și vom exclama: acesta este Dumnezeul nostru în care ne-am pus încrederea. Într-o zi El va veni și vom fi luați la cer pentru marea călătorie spațială. Foarte curând îl vom vedea. Eu aș vrea să fiu gata. Eu vreau să fiu gata ca să-L întâmpin pe Iisus Hristos. Dar tu? Iisus ți se adresează în seara aceasta. Te invită să-L faci pe El stăpânul vieții tale. Alege astăzi. Ia decizia ca să-L cauți pe Dumnezeu cu toată inima. Cu toată seriozitatea, te rog, gândește-te la Dumnezeu. Vă rog, acolo unde sunteți, invitați-L pe Iisus ca să-și ia locul pe tronul inimii voastre, ca să fie stăpânul și Dumnezeul vostru. Cu siguranță că aveți multe propuneri pentru rugăciune și vă mulțumesc pentru cei care ne scriți și sunteți cu noi acum în emisie directă. Vă mulțumim că ne salutați
Vladimir ne scrie: Maranata, Domnul vine. La fel, Jana ne transmite salutări. Boris, iarăși, afirmă că, într-adevăr, istoria întărește cele care sunt scrise în Biblie. Ne mulțumim. Mulțumim lui Dumnezeu pentru că, într-adevăr, a profetizat și s-a împlinit ceea ce a profetizat. Eduard ne scrie cuvinte de salutare. Bună seara, bună seara, Tatiana ne salută. Vă rugăm să scriți cererile dumneavoastră de rugăciune, pentru ce ați dori să vă rugați. Și neapărat, după ce terminăm emisia directă, ne vom ruga pentru dumneavoastră. Vom verifica fiecare comentariu. Vă mulțumim că sunteți cu noi. Transmiteți salutările dumneavoastră. Chiar aici în comentarii. Așa, Vasile ne scrie, ne pune nota 10. Vasile din Ucraina. Mulțumim pentru comentariile dumneavoastră. Stimați prieteni, cei care ne urmăriți, frați și surori, vă mulțumim că ați fost cu noi în această seară și la sfârșit aș vrea ca să înălțăm o rugăciune pentru fiecare dintre voi, pentru cei care ne priviți. Să ne rugăm. Tatăl nostru care ești în ceruri, Dumnezeule atotputernic și iubit, îți mulțumim, Doamne, pentru cuvântul Tău, pentru Biblia, care ne descoperă nu doar trecutul, prezentul, dar și viitorul. Îți mulțumim, Doamne, că Tu nu ne-ai lăsat în nedumerire, dar Tu ne-ai spus din timp că va veni o împărăție, împărăția Ta, care nu va avea sfârșit. Doamne, vrem să facem parte din această împărăție. Vrem astăzi să Te alegem pe Tine ca împăratul nostru. Te rugăm, Doamne, în aceste clipe pentru ascultătorii noștri, cei care vizionează această emisiune în direct, ca să-i binecuvântezi acolo unde se află la casele lor. Tu știi, Doamne, problemele financiare, problemele familiare. Te rugăm ca să îi întărești și sănătatea fiecărui om de pe acest pământ. Binecuvântează, Doamne, pe cei care sunt atinși de această pandemie. Ajută ca ei să simtă dragostea Ta. Ajută, Doamne, ca ei să fie vindecați de Tine. Îți mulțumim pentru marea speranță. Îți mulțumim pentru descoperirea speranței, pentru speranța noastră care este în Tine, Doamne. Îți mulțumim și Te slăvim pe Tine, Tată, Fiu și Duhul Sfânt. Amin. Vă invit să urmăriți o cântare, iar după aceea ne vom lua rămas bun. Te-am văzut în orice floare, în orice miros plăcut. Tu îmi dăruiai iubirea, însă eu nu te-am știut. Te-am văzut în orice floare, în orice miros plăcut. Tu îmi dăruiai iubirea, însă nu te-am cunoscut. Azi mă închin în fața Ta, Ție îți dau inima. Tu ești Domn, în veci domnești, peste vremea același ești.
orice vuiet, fulger, vânt, tu îmi dăruiai iubirea, însă nu te-am cunoscut. Te-am văzut în orice floare, orice buiet, fulger, vânt, tu îmi dăruiai iubirea, însă nu te-am cunoscut. Azi mă închin în fața ta, ție îți dau inima. Tu ești Domn în veci, domnești, peste vremea același ești. Te-am văzut murind pe cruce, între doi tâlhari sus, tu îmi dăruiai iubire, eu pe tine te-am răpus. Te-am văzut murind pe cruce, între doi tâlhari sus, tu îmi dăruiai iubire, eu pe tine te-am răpus. Azi mă închin în fața ta, ție îți dau inima. Tu ești Domn în veci, domnești, peste vremea același ești. Azi mă închin în fața ta, ție îți dau inima. Tu ești Domn în veci, domnești, peste vremea același ești. Așadar, prieteni, iată că a venit la sfârșit emisia noastră directă. Mă bucur că ați fost împreună cu noi. Astăzi a fost doar începutul, startul. Vă invităm ca să participați seară de seară la aceeași oră, 20:00, cu excepția zilei de joi. Vă invităm să invitați și prietenii dumneavoastră. Accesați pagina noastră pe Facebook, Biserica Buna Vestire, puneți like, scriți comentariile dumneavoastră, scriți cererile de rugăciune, salutul dumneavoastră, scriți experiențele pe care le aveți cu Dumnezeu, încurajați-i și pe alții, pentru că oamenii citesc și vreau să audă experienții noi, experiențe frumoase. Vă rog să fiți activi pe aceste rețele de socializare și să ne împărțim cu vestea cea bună, cu vestea speranței. Vă zic, la revedere, seară bună, până mâine!